Unii vor iubire. Alții vor putere. Unii doar un număr pentru mângâiere. Unii casă mare și mașină nouă. Alții doar o umbră unde să nu-i plouă. Unii vor să audă, alții să vorbească. Unii doar o clipă. Cerul să privească. Unii o moșie mare și bogată, alții ar vrea o mamă. Alții ar vrea un tată. Unii haine scumpe și pantofi mai mulți. Alții vor picioare și ar umbla desculți.